Da, da, da. Deci, Și te efectiv, tunzi cu el sau doar așa puțin? e, e așa ceva, fiți atenți. Uitați-vă, deci e o demonstrație mare. Haideți să căutăm o categorie de tunsoare. Deci pe asta, nu căutăm pe dimensiuni, da? Haideți să Da, căutăm da. o dimensiune. 5, 10, 15, nu. Tu unde te Hai așa să o luăm mai pierdut, așa mai... mai pierdut. Mai pierdut tu, hai să luăm pasta, na. mai Ha? pierdut, așa. E mai mică, nu? Da, e Da, mai mică, e mai mică, e mai mică. e perfect ăsta. Da, îl punem așa. Ia uitați. Așa ceva se poate întâmpla numai în România. Poți să faci și tu așa ceva. Ce mare scofală să te tunzi. Hai și Poți să tu. faci. Mi-aș dori să faceți toți exact ce fac eu în momentul ăsta. Vă rog Ne frumos. tundem. Și acum îi vom da drumul. Ia uite, Zenit îi spamează și că este tuns cu el. Stai o leacă că mă încurc ochelarii. Da, nu, nu, de jos, Cătăline. Ia uitați-vă. Ia, hai să vedem. Oh, așa, așa. Ia uite că se E vede, se păr? vede. Uai, e foarte frumos, e frumos, e frumos. Da? Da, e frumos. Oh, foarte tare, uite, toată lumea zice să te tunzi cu el, Cătăline, ai curaj să faci așa ceva? Sau deja parcă, și ai deja e provocare prea nebună. Ia uite-te aici, așa, da? Da, Ia da, da, uite. văd. Foarte Da? tare. Ia uite. Se Ia vede. uite ce finuț iese. Deci, ne Iese, tundem. frate. Vezi că trebuie aici așa mai din părți, așa, știi, mai, să mai iei, că acolo să nu rămână, să faci egal în toate părțile, știi? Da, uite. Na. Văd, Cătălină, foarte tare frizură, îmi place. Place la nebunie, să fac spume dacă nu. Ia uitați. Mergem și pe partea asta. Ia uitați-vă să vedeți Cătălin Talent cum se tunde. Uitați, luăm și din partea asta. Luăm. Ia uite. Păi da, ia uite. Da, vedem. Aha. Oh, genial. E să te tunzi singur pe părți, e ceva, un lucru foarte rar, da? Da, păi da, că trebuie să fii expert ca să te tunzi așa frumos, pierdut, în valuri, na, depinde. Fiecare are gustul lui, îți dai seama. Uite, au zis lumea să deschizi salon. Ia uite. Da? Da. Acum. Hai să arătăm pe spate cum ne tundem. Cum? Mamă, ce spate ai făcut, ai Cătăline. Ai fost la Da? sală? Da, ai fost la sală? Se vede? Se vede. Genial. Mă uitați, frate, să apăsați și voi butonul de like și un share acolo și un subscribe, Doamne ajută. Bă, hai că n-a mai făcut-o nimeni. Păi nimeni, Doamne ajută, trebuie să face povestea cunoscută, Cătăline. Nu s-o mai tunzi nimeni pe la ești nebun. Uite, ci că lumea aici că arăți mai fan chel. Ama, na. Face și Cătălin ceea ce poate, îți dați seama. Chel e deja o nebunie prea totală, e nebunie prea mare. E o provocare nebunie totală, e o insula nebuniei totală, ce pot să zic. Uite, să deschizi salon. Da, ia uitați-vă. Da, ne uităm. Ma. Vezi că te ești de jos, frumos, așa, de jos în sus, știi, că așa se tunde. De jos în sus, Păi frumos. da, mă, dar nu pot să iau de jos, că mi se vede lovitura aia, știi? A, cu de la rangă, da, am înțeles. De la rangă, de care mi-a dat-o românii ăștia. Am înțeles. Da, e nașpa cu